Bun. Bună ziua, bună seara. Astăzi vom trece în revistă laboratorul 8 de la sisteme de operare. Este vorba de semafoare. După cum știți, semafoarele reprezintă primul tip de primitivă de sincronizare pe care îl studiem. În principiu, după cum ați văzut și în textul laboratorului, ele sunt caracterizate de o valoare numită perm. Există două operații de bază, wait și post. Ce înseamnă acestea? Atunci când un thread dorește să acceseze cod sensibil dintr-o zonă delimitată de cele două apeluri, wait și post, adică zona critică, thread-ul va apela wait, adică P tradițional, P de la Barbarian, F de la Verhoeven, din limba olandeză, cred. În principiu, dacă semaforul are o valoare care îl caracterizează egal cu 0, primul thread care ajunge la wait se bloca. Dacă permisiunea ar fi 1, primul thread ar intra în zona critică, după aceea ar ieși utilizând post, dar o să vedem în exemple concrete. Se arată prototipul funcțiilor și ceea ce trebuie inclus atunci când folosim anumite funcții asociate locului cu semafoare. După cum știți, se poate folosi manualul din terminal. Se specifică semafoarele cu nume și aveți două exemple în laborator. Acestea, ambele, se referă la scrierea unui fișier în mod concurent de către mai multe thread-uri, dar în primul exemplu, uitați, avem funcția write log, unde observăm tipul de dată sem_t, inițializat cu null, sem_ steluță, se lucrează cu un fișier a cărui file descriptor se inițializează. Partea importantă. Aici vedem cum se lucrează corect cu un semafor. Se apelează semaopen. Ne dăm seama că este un semafor cu nume. Aceste două argumente sunt similare cu ceea ce am întâlnit la lucru cu fișiere și derivare și cel mai important la semafoare. Aici, perm, numărul de thread-uri, numărul de, mai corect ar fi spus, numărul de permisiuni, câte thread-uri au voie să decrementeze acest semafor. Aici vedem că este inițializat cu un semafor, deci va fi pentru acces exclusiv. Codul acesta este de a scrie în fișierul log. Clipurile sunt foarte importante în context de sincronizare pentru că înlătură orice dubii cu privire la funcționalitatea corectă a sincronizării pe care am implementat-o. De foarte multe ori, fără slipuri care inducă întârzieri neașteptate, putem să considerăm că scris cod sincronizat, dar el să nu fie. Aici vedem zona critică. Am și introdus niște taburi pentru a accentua faptul că zona aceasta între sem_wait și sem_post este o zonă în care doar un thread odată are acces. De exemplu, al doilea este aproape identic cu primul, dar vorbim despre semafoare fără nume. Vedem aici în main sem_t log sem, să vedem cum este inițializat. Recomand tuturor să folosească această metodă, să se apeleze sem_init și să se facă logică pe rezultatul apelului de sem_init ca să mergem mai departe în caz că a fost probleme la inițializarea semaforului. Și acesta este inițializat cu 1. Bun. Avem un tablou unidimensional
atât needs, n-am threads, threads este 4. Mă refer pe că pasăm thread-urilor. Hai să vedem ce pasăm, că am mai lucrat ori trecut de thread-uri. Pe thread create îi se pasează parametrii care este populat cu o valoare și se pasează semafor. În principiu, aici semaforul este sensitiv a main-ului și atunci pentru a fi pasat thread-ului este nevoie să populăm params aici cu semaforul ca fiecare thread să știe despre existența lui. În alte cazuri am fi putut lua și să folosim această variabilă ca fiind globală și atunci și thread-urile în funcția aceasta o vedeau fără ca semaforul să fie pasat. După cum vedem, la nivel de thread se culeg informațiile pasate ca argument și sincronizarea are loc concret în write log, unde vedem semWait, log semi-inițializat cu și semPost. Da, să trecem la un exemplu mai simplu. Am propus aici main, unde avem un semafor, variabilă globală, se vede sem underscore t sema, o primitivă x inițializată cu 0 și din define am spus că voi face 10 de thread-uri. Să trecem foarte repede prin cod. Se inițializează semaforul cu 1, după cum se vede, adică numai un thread odată, este acces exclusiv. Avem un tablou unidimensional cu thread-uri, cele două bucle de creare și joinare și la final voi printa valoarea lui x. Fiecare thread, ignorăm acest cod, ignorăm și acesta, ignorăm și slip-ul. Fiecare thread va dori să incrementeze pe x și în mod normal x ar trebui să fie 10.000. Compilăm. Deci ce minus gol. Exemplu. Dacă am văzut așa ceva. Exemplu 1.c sau exemplu 1 minus real. Când rulăm, x este 9996, 9999, 9980, numai 10.000 nu este. Mai de impact este atunci când fiecare thread va și dormi 100 de microsecunde. Recompilăm 9911, 9909 și atunci semaforul sema a fost inițializat în main cu 1. Vă amintesc, vă arăt unde seminit sema, aici întotdeauna se pune 0, este pe shell, dar nu trebuie să mă credeți, control alt T, man sem underscore init, vedem int pe share, selectăm, click dreapta copy, apăsăm semnul de întrebare pe tastatură, control și V și aici ni se spune exact be shared argument indicates whether the semaphore is to be shared between the thread of a process or between processes. Eu ca să ieșim afară, alătăm înapoi la Visual Studio Code. Atunci, semwait pe sema, adică semafor inițializat 1, aici o să scadă la 0. Atunci când alt thread va veni, el va vedea că semaforul este 0, va fi pus în coada lui, incrementăm x, avem și un slip, cresc să încurce lucrurile și la final post ca să poată veni alt thread. Compilăm, rulăm, durează mai mult pentru că de data asta chiar se respectă timpul de sleep al unui thread, dat fiind delimita codului cu operațiunile asupra semaforului. Asta ar fi un prim exemplu. Cam mult de spus mai este în legătură cu semafoarele. Aici încolo este vorba de imaginație. Putem să vedem la problemele propuse și să sugerez cum se rezolvă. Bun. Aici vedem că la prima problemă
Scrieți un program care conține variabilă count și valoarea inițială 0. Creați n mare thread-uri, fiecare executând funcția de mai jos. Luăm codul motamo. Nimic special. Am folosit define pentru a avea 4 pași, 1000 de thread-uri, n mare thread-uri și în main avem un tab unidimensional pe thread de n mare, semaforul neapărat pentru a fi util îl inițializăm, vedem aici cu 1 și avem bucla de creare a thread-urilor urmată de bucla de joinare și fiecare thread îi pasăm semaforul ca să știe despre existența lui, nu de alta, dar a fost declarat în stil main-ului. Dacă îl făceam global, pe acest semn to semn, nu mai trebuia să-l pasăm. th-func, avem codul exact în laborator, copy-paste, zice că nu am cules semaforul, nu-l folosim încă. Să vedem rezultatul, ar trebui să fie 4000. Sunt de 1000 de thread-uri, fac 4 pași pentru a incrementa o variabilă. Deci c minus warning goal pe 1.c minus o pe 1 minus liput read warning unused rebel sem cannot find loop thread. Stai un pic. Ce? Probabil am scris greșit. Punct slash pe 1, 260, 264, 162, 279. Ia să vedem. În zona sensibilă unde există forul în cod, să aplicăm un sem aici, un sem post, dar să și culegem semaforul din argumentele funcției date thread-ul. 4000, 4000, 4000. Bun, veți implementa și dumneavoastră problema. O să vedem problema 2. Scrieți un program care generează 16 thread-uri care execută în mod concurent funcția mai jos. Sincronizați astfel încât numărul maxim să fie n. Aici secretul, eu îl spun, ideea este că semafoarele pe care le-am folosit până acum în clipul ăsta au fost inițializate cu 1, dar poate fi inițializat cu 16, un semafor. Și dacă vrem să printăm ceva, the number of threads in the limited arrays, mai facem un semafor numit semafor pentru print, pe care îl inițializăm cu 1. Înainte de print vom face un sem wait pe semaforul de printare, după un sem post. Asta pentru ca să ne asigurăm că printăm date concludente. Nimic mai special. Putem considera că în zona limitată, să zicem, 10 thread-uri au voie de dată să existe și fiecare dă un telefon acasă și spune suntem atâția. Păi trebuie să fie protejată orice operațiune. Deci aici probabil asta o să împrejmuim cu acces exclusiv. Facem un semafor pentru acces exclusiv, unul pentru printare și un semafor cu câte thread-uri. Asta e sugestia. În același timp, semaforul de printare fiind cu acces exclusiv, poate fi folosit pentru manipulare. Deci asta, fiecare thread, putem considera că thread-urile se află la o petrecere și fiecare dă telefon acasă să spună cât sunt. Pentru rezolvarea problemei avem
semaforul inițializat cu 16, chiar la începutul acestei funcții. Aici așa, aici un semwait pe el, aici un sempost și aici putem folosi semaforul de print inițializat cu 1 pentru acces exclusiv. Așa. Ceva mai special. La problema 3 aveți problema strict de alternație și vreau să vă arăt un exemplu frumos. Stricta alternanță este una din sincronizările clasice pe care ați văzut-o și la curs și m-am pregătit o problemă. Nu o să rezolvăm împreună problema la laborator. Am scris nu cel mai frumos cod, dar am scris un program în care în main avem niște argumente, fac atâtea thread-uri cât argumente minus 1, adică voi apela programul și după scriu o propoziție. Voi lua cuvintele din ARGV pentru a printa această propoziție într-un mod mai special. Voi face atâtea thread-uri câte argumente am, fiecare va printa un cuvânt. Să vedem, numărul de thread-uri le-am făcut global, că probabil aici l-am făcut. Bun. Făcut un tablou semas pe care l-a loc dinamic și am grijă după aceea să curț după el. Nu trec număr de thread-uri și thread data. Fiecare thread va trebui să știe ce număr de ordinare și ce cod primește. În main, număr de thread-uri. Și ce fac? Aloc dinamic un tablou dimensional cu date pentru a fi date thread-urilor. Un tablou cu thread-urile în sine și un vector de semafore. Important este să inițializezi fiecare semafor, dar uitați că aici am pus 0. Init înseamnă că practic niciun thread nu va porni de la sine, va fi blocat din prima dacă el va aștepta după acel semafor începutul funcționalității lui. Bun. Mai jos populez datele pentru a fi pasate, apelez pe thread gate și dau data de i fiecărui thread. Foarte important, aici am făcut. I-am spus main-ului eu toate cele 3 semafore, dacă apelez așa, o să am 3 semafore și 3 thread-uri. La primul dai drumul, sempost, adică va fi incrementat și va deveni 1. Și aici joină. Funcția de thread nu e complicată. Cu marfa pe care am dorit-o, aștept după semafor, după care thread-ul 0 după semaforul 0, thread 1 după semaforul 1. Voi printa ce thread sunt și ce cuvânt am plinit. După care îl voi trezi pe cel după mine. Ciclicitatea se poate asigura făcând o buclă infinită aici în thread func și asigurându-ne că dacă am ajuns la ultimul, să-l trezim pe primul. Dar haideți să compilăm. gcc-warning-all propose .g-o propose și linkăm și pe thread. Propose anaremere care thread a printat anaremere așa cum trebuie. Hai să înlăturăm sincronizarea. Click în sus, s-a compilat, ăla mere are Ana mere are, aici am avut nou cu Ana are mere, dar dacă încercăm ceva mai lung, de exemplu, mergi cucul să vorbească,
Chiar mă rog. Dar dacă sincronizăm astfel încât thread-ul I să aștepte după semaforul lui care a fost activat de către thread-ul precedent, compilăm, niciodată nu vom da greș. Asta este cu strictă alternanță. Există o problemuță foarte frumoasă cu natriu clor și eu vă recomand să vă uitați în curs. Este explicat modul de lucru clasic. Hai de arăt. Bun. Vorbim despre randevu. Problema spune că să vă arăt. Simulația utilizează thread-uri, modul în care atomii de natru și de clor interacționează pentru a forma molecula de sare. Fiecare thread modelează un atom care se creează moderator. Eu am propus, apăs pe 0, creez un atom de sodiu, apăs pe 1, un atom de clor, ca să verific oarecum dacă am lucrat bine. Atomul trebuie să aștepte după apariția celuilalt. Și în mod similar, un pic mai complex, dar găsiți și în Little Book of Semaphores pentru apă și acid sulfuric. Ia să vedem cursul. Unde e cursul? Aici. Ne uităm direct la fer randevu. Este un pic mai bun decât unfair randevu. Motivele le vedeți în curs. În principiu, dacă aplicați codul de aici, va funcționa. Ia să vedem. Putem considera că memberul 1 e natriu, memberul 2 este clor. După cum am spus, semaforurile nu reprezintă nimic complicat, trebuie doar să avem imaginație. Avem semaforul specific lui și semaforul specific lui. Avem un semafor în care putem spune oarecum există meeting 1, eu aștept după tine. Există meeting 2, eu după tine. Și exact luând ce am găsit aici în curs, am formulat cod C pentru problema. Să vă arăt. Bun. Mi-am declarat semafoarele ca și variabile globale. Semaforul sodiului, semaforul clorului, semaforul sodiului care stă după clor și clorului care stă după sodiu. Și am zis așa, în main, inițializat cu 0, că nu aveam nicio moleculă la început de sodiu, nu aveam nicio moleculă de clor și natru așteptă după clor, înseamnă că el deja e acolo, clorul după sodiu, el deja e acolo. Și print. Printurile, ca să fie frumoase, trebuie să fie sincronizate. Să fim siguri că thread-urile nu se cale atunci când printează. Bun. Se declară pe stil câte un thread și pe bucla infinită am spus 1 ori 0 natriu. Și dacă am o variabilă de tip integer, creez clor sau creez sodiu. Ce se întâmplă? Ia să vedeți. Exact ca și în funcția clorului, aștept ca clorul să poată intra și după cum vedeți mai jos este și perechea să poată ieși din întâlnire. La fel, te măit pe semafor natriu clor și după aceea tot pot pe același. Bun. Așa. Și la clor natriu și post pe clor natriu. Ce fac primul lucru? Exact ca în curs, cum încep. Am ajuns aici, în calitate cine sunt ca și posesor de funcție clor. Ajuns aici. Îmi aștept prietenul, la fel și el,
este în contextul lui de nervou, a ajuns notifica asta, apelând un post pe semaforul lui, așteaptă clor. Și practic el se așteaptă un pe altul și ele printează, vedeți, funcția clorului, funcția sodiului. Da. Și atunci, dacă am compilat, pe B4 am pus, o să fac 4 sodiu, 1, 2, 3, 4. E așteaptă probabil după clor, apăs 1, natriu, clor, natriu. Mai apăs 1, s-a împerecheat cu al doilea, mai apăs 1 cu al treilea sau al patrulea, mai apăs 1, mai are cu cine? Am o grămadă de clor, apăs pe 0, natriu. Și e o metodă bună de a verifica. 0, 1, 0. Fac mult natriu. În main am creat clor. Fac mult clor, apăs pe 0. Fac cu natriu. Main creat natriu. S-au împrecheat. Până când ăștia așteaptă, vin ceilalți. Și în mod similar. Să mai luăm o dată. Apăs pe 1, a creat clor. Apăs pe 0, a creat natriu. Și clorul aștepta după natriu și a ieșit natriu clor. Apăs pe 0, a creat natriu. Apăs pe 1, a creat clor. Și natriu a așteptat după clor să vină. Control ce am ieșit și cam asta e. Dacă aveți întrebări, vă rog să ni le adresați. Mulțumesc pentru atenție. Spor la treabă.